E așa de. Eu e prin. Viteza nu în viteză foarte mare, este aproape de viteza optimă. Uite. Mihai, la noi, sau eu cel puțin, dacă cumva simt că am pierdut viteză, am în partea stângă sau respectiv în partea dreaptă avionul comercial, un obiect care se numește manetă de gaz. L-am acționat și am salvat situația. Voi? Se bazează numai pe dozarea energiei din picaj. Ce instrument vă indică vouă și după ce vă ghidați pentru a câștiga viteză și pentru a continua zborul pe ala? Și ne-a salutat Nicolae Cosmic din încheiarea aripilor. Aplauze pentru această magistrală evoluție urmată de această vilă. Am văzut pentru câteva momente Mihai la frână ce spuse? Este folosită